ai grijă să nu ratezi șansa asta. Spotul ăsta la iaurt e șansa ta, ai înțeles? Te faci, ajungi pe toate canalele de televiziune. Actor mare, mare! Ce faci? De ce nu se machează? Că Fernando nu e idolul la femei! Păi da, dacă nu vă machiezi, vă lucește nasul. Că să lucească nasul, că Fernando trebuie să lucească, că este vedetă, glamorous! Fernando, lasă-o, că așa se face la actori, să machează. Faceți-vă, doamnă, treaba acolo cum trebuie. Bună ziua! Bună ziua! Ion Caranfilm, regizorul spotului, da? Da. Fernando, o să facem o reclamă la iaurt. Uite, dânsa este actrița noastră, domnișoara Anca Florescu. Bună ziua! Deci, mare bunăciune! Termină! Hei, că te laude acasă la Mătar și la Tartu, că faci reclamă cu Fernando, să știe! Da, Bun. e un vis împlinit. Sigur că da, despre ce e vorba? Tu o să stai aici pe canapea și, nu știu, freci menta, da? Și apare ea. Se așează lângă tine, Fernando, și atunci vreau să văd că-ți place de ea. Că te atrage, înțelegi? Bun, facem? Da! Atenție! Motor! Clac! 1 pe 1, turna 3 spot iogurt. Și acțiune! Stop! Ce faci, mă, băiatul? Ai pus să fragmenta! La modul figurat, Fernando, la modul figurat, adică stai pe canapea și nu faci nimic, înțelegi? Sau uite, poftim, nu știu, vorbești la telefon. Cu cine? Cu un prieten. Cu ce prieten? Nu mai vorbești la telefon. Fii atent, stai aici pe canapea și te gândești la ale tale, da? Bun. La ceva vesel. Mai trist puțin. Așa, perfect. Și apare ea. Fernando, și în momentul ăla vreau să văd că-ți place de ea, că te atrage, nu? Ca femeie, înțelegi? Da, da. Visul tău ca Da, femeie. da. Da? Bun, hai! Atenție! Motor! Clac! 1 pe 1, turna 3 spot iogurt. Și acțiune! Stop! Ce faci, băi? Fernando! Băi, animalule! Ai spus că îmi place de ea? Băi, în interiorul tău, așa, te atrage ca femeie! Reluăm! Păi, despre șansele. Se concentrează. Bun. În cadrul ăsta, ea mănâncă iaurt. Vreau să-l desfaci și cu lingurița la înguros, înțelegi, provocator, Da, da, da. mănânci Da. iaurt și să văd că-ți place, te hrănește. Da. Fernando, tu o vezi și ți se face poftă. Vrei și tu puțin iaurt. Și atunci îi ceri, dar ea nu vrea să-i dea. Îl refuză, politicos, drăguț. Și atunci tu încerci să-i furi. Ai înțeles? Improvizăm. Da. Bun, gata? Pot să mă joc puțin cu el? Sigur că da, nu? sigur că da, improvizație, improvizație, copii. Bun. Desfac iaurtul acum, da? Așa. Bun. Atenție! Ok. Motor! Clac! Turna 3 spot iogurt. Și acțiune! Deci pare foarte bun iaurtul ăla! Îi dai și lui Fernando o gură! Nu-ți dau. Stop! Ăsta e ultimul cadru, da? Bun. Atenție. Replica ta, adică a fetei, este cel mai bun iaurt ecologic din Sascut. Fernando, și replica ta este să mănânc o porție, uite cam atât. Adică mult, da? Da. Bucurie. Da! Facem? Da! Hai! Doamne ajută! Motor! 1 pe 1, turna 3 spot iogurt. Clac! Acțiune! Cel mai bun iaurt ecologic din Sascut. Că mănânc o porție, uite cam atât! I am very honored to receive this prize and thank
știu de Jory. Vreau să mulțumesc la toată lumea care să știe l-a sprijinit pe Fernando și la impresarul lui. Și vreau acum să știe toată România că Fernando face filme cu vedete din America. Văd că este în sală multe bunăciuni și spun lui Angelica Jolie că dacă vreți, nu te bombardezi, se vine, vină la Fernando! Să știe!